زبان ما شرفانه. Bună, dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune către latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Dacă vă întrebați ce, Doamne iartă-mă, tot făceam pe aici, să știți că îmi dădeam telefonul pe silent pentru că, de ce nu, am uitat. Bun. Eu acum când filmez suntem în mirifica zi de marți 29 aprilie și normal trebuia să vă spun my scent of the day, însă astăzi avem top 10 Zimaia și my scent of the day este undeva pe locul 3. Da? Deci când ajungem acolo o să vă vorbesc despre el, o să vă spun ce și cum. Am alături de mine carnețelul sau, de fapt nu carnețel, că e agenda în toată regula, jurnalul meu de bord, da? Unde mi-am notat absolut tot ce trebuie. Mi-am adus Le Bleu Terre ca să îmi reîmprospătez memoria olfactivă și disclaimer de la bun început. Acesta este top 10 parfumuri preferate ale casei Zimaia. De către cine? De mine. Da? Sunt strict preferințele mele, strict ceea ce prefer eu, zona mea de confort și așa mai departe. Dumneavoastră s-ar putea să fiți de acord sau să nu fiți de acord. Dar lăsați-mi și mie, vă rog frumos, în secțiunea comentarii, nu știu, dacă top 10 vi se pare mult prea mult. Inițial am vrut să fac un top 5, dar nu am putut, deci nu am avut cum să mă rezum strict la 5 parfumuri. Și am zis, zic ok, plusăm și am plusat până la top 10. Oricum, pe alocuri am trișat și hai să încep cu locul 10. Deci din nou, s-ar putea ca multe persoane să inverseze clasamentul sau nu știu, da? Dar este perfect normal deoarece suntem diferiți, avem gusturi diferite, preferințe diferite, da? Nu tuturor, slavă Domnului, ne plac aceleași parfumuri și așa mai departe, da? Hai să începem. Voi începe direct cu locul 10 și o să înțelegeți imediat de ce spun că am trișat, pentru că, da, pe locul 10 am două parfumuri. Vorbesc aici despre tiramisu coco și tiramisu caramel. Din nou, dacă deja ați ridicat din sprânceană gândindu-vă cum, Doamne iartă, mai putut să pui parfumurile acelea pe locul 10, da, pentru mine aceste două parfumuri sunt strict pe locul 10. Tiramisu coco este acea reinterpretare, mai bine spus, de Amore Cafe, era să spun de la Zimaia, de la Mansera, cu mai puțină înghețată, cu vanilie, aș spune eu, și mai mult izul acela de tiramisu. Nu știu de ce, eu una așa îl percep. Da, în acest parfum este capacul magnetic, da, scuze. În acest parfum, accentul, din punctul meu de vedere, se pune pe acordul de reinterpretarea de tiramisu, dacă doriți. Treaba aceea, pișcoturile acelea înmuiate în cafea, ceva cacao și așa mai departe. Nu este un parfum rău, însă este pe locul 10 din simplu fapt că, exact cum v-am spus, nu este reinterpretarea mea preferată. Ca performanțe nu am ce să-i reproșez pentru prețul plătit, undeva la 6 ore pe piele, bineînțeles mult mai mult pe haine, proiecție medie, siaj mediu. Dar, exact cum v-am spus, pentru mine tiramisu coco primește locul 10. Alături de tiramisu caramel, care este acea
reinterpretare a celebrului ADN deja Bianco Latte. Nu știu, treaba asta cu Bianco Latte, latte, mi se pare noul Baccarat, da? Deci toată lumea e Bianco Latte, Bianco Latte. Ei bine că l-am dat pe silent pentru că sună telefonul, că de ce nu? Ai acea reinterpretare a lui Bianco Latte fără acordul acela deranjant pentru mine, da, pentru mine, acordul acela de cumarină, mai mult caramel aș spune eu, dar în plus de toate, față de celelalte reinterpretări și față de ADN-ul original, în tiramisu caramel de la Zimaia mai întâlnim acea fină adiere buzii, da? Rom, whisky, pe undeva pe acolo. De ce e pe locul 10? Nu mi se pare ceva rău, da? Nu e ceva rău, am purtat destul de mult din acest parfum, însă, nu știu, îmi place, sinceră să fiu, îmi place reinterpretarea aceasta, îmi place picătura aceea buzii dacă doriți, însă nu prea sunt eu atât de fiartă pe acest ADN. Iubesc vanilia în parfumuri, îmi plac parfumurile gurmande, însă nu sunt atât de în cap după acest ADN de Bianco Latte. De aceea, tiramisu caramel rămâne pe locul 10. Pe locul 9 am un parfum care nu aș putea spune că este fix acel parfum de primăvară-vară, dacă doriți, și vorbesc aici despre Vamid, cum vreți voi să-i spuneți, nu mai contează. Vamid este, eu o să-i spun Vamid. Da. Vamid este un parfum unisex în care eu una resimt ceva din acel ADN de Sava, de la Giza. Da. Ești undeva, nu știu, multă lume îl asociază sau îl compară cu Hamra de la Latafa. Nu pot spune că este la fel de compact, la fel de dens precum Hamra de la Latafa. Din contră, e una, pentru ceea ce prefer eu și pentru ceea ce pot duce într-un parfum, aș purta cu siguranță acest parfum, nu știu, în seriile de vară, dacă aș merge la un eveniment sau, nu știu, la o ieșire sau ceva de genul. Nu ar fi prea mult pentru o seară de vară. Cum să spun? Este mai degrabă ușor mai apropiat, dar nu la modul de frate, ci mai degrabă un văr, dacă doriți, pentru Royal Blend Nero de la French Avenue. Însă, din nou, gândiți-vă la o variantă mult mai aerată, Royal Blend Nero, dacă doriți, fresh. Da? Pe undeva pe acolo aș încadra eu acest parfum. Ai curmale fiind de tot spicy, ceva tonka și ceva vanilie, aș spune. Nu resimt nimic fiind de tot buzii. Nu știu, nu e ceva care să mă ducă în zona unei plăcinte cu mere, precum Hamra, da? Este verișor, dacă doriți. Dar, nu știu, pentru mine merită cu siguranță locul 9. Pe locul 8 am un parfum ușor mai greuț de data aceasta și vorbesc despre A Fairy Tale, care vine în această prezentare și da, după cum arată sticla, cred că vă gândiți că este o reinterpretare pentru ceva de la Kilian și mai precis Straight to Heaven. Și da, simt nevoia să-l pulverizez și pe el, pentru că ai un duo, cum îmi place mie să spun, rom-vanilie, ceva mai sofisticat, ceva mai dark, ceva fiind de tot mai elegant totodată. Este și fiind de tot spicy, lemnos picant, aș spune eu mai degrabă. Și ai acel acord de cedru încadrat, cum îmi place mie să spun, de acel patchouli cu ghilimelele de rigoare ciocolatos. Nu spun că este un parfum gurmand, nu, departe de mine,
dar este, nu știu, combinația aceea de vanilie și rom pe care eu una o ador în parfumuri, cu un vârf de cuțit de ciocolată, dacă doriți. Foarte, foarte fain, dar din nou, dacă pe Ouamid am spus și susțin și mi-asum în continuare că aș putea să-l port în seriile de vară, A Fairy Tale, nu știu, poate la un eveniment din acesta într-un spațiu închis, dar neapărat cu aer condiționat, da? Este oarecum mult mai închegat față de Ouamid. Dar exact cum v-am spus, nu știu, mie una îmi place. Deci îmi place. Mi-a plăcut de la prima pulverizare și acum, după ce s-a așezat, maturat, macerat, oxidat, îmbătrânit, tot ce doriți dumneavoastră, îmi place din ce în ce mai mult. Adică acordul acela de cedru se simte mult, mult mai bine conturat, plus combinația aceea, rolul principal, din nou, cum îmi place mie să spun, combinația aceea de rom și vanilie. Nu pot spune, chiar dacă spun rom, nu știu, nu mergeți cu gândul către un parfum extrem, extrem de boozy. Nu. În opinia mea este destul de bine echilibrat. Bun, 10, 9, 8, 7. Haideți că uit, până la urmă fac eu ceva și spun eu ceva greșit. Am aici un parfum despre care, dacă nu mă înșel, nu v-am vorbit până acum. Să rămână Teo pentru el. Vorbesc aici despre Navaem, habar n-am cum să-l pronunț, care vine în această sticluță și m-a surprins într-un mod plăcut. Nu a fost testat, exact cum v-am spus, de fapt exact cum am mulțumit lui Teo, a fost primit, habar n-aveam absolut nimic despre el, însă a fost o surpriză foarte, foarte plăcută. Am pus și roșii pe blotter, că de ce nu? Deoarece este fructat post-acvatic, dacă are sens. Nu știu, e genul acela de parfum, cum să spun eu, vesel, luminos, perfect pentru vreme caldă. Ai ceva pere și piersici, nu știu de ce, pere și piersici mi-aduce în fața ochilor în deschidere și ai ceva, cum să spun eu, fructele acestea, perele și piersicile sunt acompaniate de o fină adiere verde, ca și cum ai avea o crenguță cu frunze verzi, dacă are sens ceea ce spun. Dar nu știu, îi lasă, fix sub tonul acesta fiind de tot verde, îi lasă senzația aceea, cum se spune că tot e la modă, crispy, da? Ai și ceva note florale, dar nu pot distinge cu exactitate, nu știu, e ceva ce mă duce cu gândul către zona florilor galbene. Hai să zic ceva iasomie, parcă începe să se contureze, dar toată treaba aceasta, nu știu cum să spun eu, de aceea am spus că este floral, fructat, apos, acvatic, da? Toată povestea aceasta pe care v-am zugrăvit-o, nu știu, gândiți-vă că totul se petrece pe unda lacului, dacă doriți, da? Are ceva în el ce mă duce cu gândul către izul acela de râu, din nou, nu știu. Nu știu, dar pur și simplu așa îl percep eu, da? Nu mă duce în zona aceea marină, da? Adică nu e ca și cum aș spune, da, parcă resimt ceva care mă duce cu gândul către briza mării, deoarece pe undeva pe acolo e un fin de tot subton sărat și așa mai departe. Nu! Din contră, e ca o gură de aer proaspăt, precum râul de la munte, da? Dar foarte, foarte fain și o surpriză destul de plăcută. Vedeți că i-am și dat ceva daună. E drept, am făcut 2 sau 3 decanturi. Nu. Hai să zic că maxim 10 ml am decantat din el, însă l-am și purtat. Și da, nu știu, în continuare mi se pare acel parfum ușor de purtat în vreme caldă, adică n-ai putea să deranjezi cu el. Cel puțin, din nou, în baza preferințelor mele, în baza a ceea ce prefer eu, în baza preferințelor mele, în baza a ceea ce prefer eu, nu mai contează, în baza gusturilor mele.
10, 9, 8, 7, 6. Pe locul 6 am un parfum care târziu de tot mi-am dat seama de unde se inspiră, spre marea mea rușine. Și chiar dacă am o inspirație pe care o prefer ceva mai mult, nici la acesta nu pot renunța, de aceea a intrat în topul meu. Este reinterpretarea celor de la Zimaia pentru Creed Carmina și vorbesc aici despre Carisma Pur Femme. Și da, i-am dat de l-am julit și lui. Vine în această sticluță superbă, în opinia mea, nu știu, mie una îmi place, poate dumneavoastră vi se pare prea mult, dar pentru mine nu. Ai ceva trandafir? Și da, eu, acea neiubitoare a acordului de trandafir, nu știu ce, aici îmi place. Ai ceva trandafir combinat cu ceva cireșe, este și fiind de tot spicy, poate undeva, hai să zic undeva în fundal, o fină adiere de șofran, dar nu e ceva supărător, nu e ceva deranjant. Din nou, eu nu prea am probleme cu șofranul în parfumuri, deci țineți cont și de acest aspect. Și este genul acela de parfum, cum îmi place mie să spun, mistic, totodată, deoarece se resimte fiind de tot izul acela de fum de tămâie. Da? De data aceasta, nu știu, nu e ceva care să mă ducă cu gândul către o tămâie neaprinsă, ci mă duce clar în zona fumului de tămâie. Dar către dry down-ul final devine ușor mai fructat, se domolește, cel puțin pe pielea mea, se temperează izul acesta de fum de tămâie, devine ușor mai fructat și totodată fiind de tot pudrat, aș putea spune. Dar da, nu știu. Și exact cum v-am spus, chiar dacă prefer de 1000 de ori, adică mi se pare mult mai apropiată, dacă doriți, reinterpretarea celor de la Arabiat Prestige, nici varianta Carisma Pur Femme nu e ceva de trecut cu vederea. Din nou. Următorul, locul 6, 10, 9, 8, 7, 6, locul 5. Da. Hai că poate până la sfârșitul clipului nu va trebui să le număr de fiecare dată. Pe locul 5 am acel parfum, nu știu, din tot ceea ce dețin, de la Zimaia, acesta care l-am clasat eu pe locul 5, mi se pare pudratul perfect, mi se pare acel parfum extrem de ușor de purtat, nu știu, îl poți purta oriunde, oricând, oricum, poate fi cu ușurință acel parfum de tip semnătură, vine într-o prezentare superbă, îl poți face cadou cu ușurință și vorbesc aici, stați să-l șterg întâi de toate, de o navă spațială și anume Zahir Gold. Da? Așa arată el, țin sticluța ca să nu reflecte absolut tot. Da, exact cum v-am spus, pudratul perfect, ai ceva pere aici, ai mult mosc pufos, ambrat, dulceag și da, pe acesta îl vreau pe piele, da, pere, dar nu știu, pere mai degrabă, cum să spun eu, perele acelea cărnoase, adică nu e ceva care mă duce cu gândul către suc de pere, dacă doriți, da? Mult, mult mosc pufos dulceag, cum îmi place mie să-i spun, și izul acela fiind de tot de ruj roșu. Și da, acum de când s-a așezat, nu știu, izul acela de ruj roșu îmi apare mult mai devreme, îmi cer scuze, sunt răgușită, îmi apare mult mai devreme și se resimte mult mai mult timp, nu știu de ce. Iese, dacă doriți, iese mult mai bine în evidență izul acela de ruj roșu în momentul de față. Dar, cum să spun eu, către dry down-ul final devine fiind de tot lemnos, nu știu, e o chestie, exact cum v-am spus și mă repet, din toată selecția de astăzi mi se pare cel mai echilibrat totodată, cel mai feminin și exact cum v-am spus, genul acela de parfum pe care îl poți purta oriunde, oricum și oricând. Foarte, foarte fain pentru mine și da,
am băut mult de tot din el. Bun, locul 4, din nou trișez, pentru că pe locul 4 am 2 parfumuri. Da, am aici Rajva, dacă zic eu bine, și Soar al Dahab. Ambele parfumuri pentru mine sunt pe locul 4, nu pot renunța la niciunul din ele. Hai să încep cu Rajva. Rajva pentru mine este, cum să spun eu, Eden Sparkling Lychee, o reinterpretare pentru, hai să zic, 80% Eden Sparkling Lychee și 20% Eden Juicy Apple, dacă nu mă înșel eu. Da. Este ca o fuziune. Are ceva fiind de tot și din Eden Juicy Apple. Din nou, în opinia mea, pe pielea mea, cam treaba aceasta se întâmplă și la final trebuie să aerisesc aici și să-mi fac un duș pentru că voi mirosea ciorbă. Da. Ai acele jeleuri cu licii, dar cum să spun eu, izul de jeleuri de aici nu mă duce neapărat cu gândul către, v-am mai spus eu în alte videoclipuri, jeleurile acelea cu crustă de zahăr pe deasupra, adică nu resimt ceva care mă poate duce direct cu gândul către zahăr alb, brun, de care doriți dumneavoastră, ci pur și simplu jeleu, și da, îmi lasă senzația de apă în gură, jeleu de licii acrișor, răcoritor, dacă doriți, plus câteva jeleuri cu aromă de măr roșu. Cam asta e povestea care mi-o dă mie. Pe măsură ce se dezvoltă, pot resimți o fină adiere de iasomie, dar nu e ca și cum aș avea un buchet de iasomie, ci mai degrabă câteva petale răsfirate pe aici pe acolo. Devine și fin de tot pudrat, dar se și îndulcește treptat datorită, și îl țin invers ca de obicei, datorită acordului de vanilie. Iar frățiorul sau suriorul său, care vine în același ambalaj și împarte locul 5, nu, locul 4, v-am zis eu că fac ceva până la urmă, Soar al Dahab, nici despre el, dacă nu mă înșel eu, Doamne, nu v-am vorbit. Da, parcă nu v-am vorbit. Despre el știu sigur că am făcut unboxing și primele impresii. Oricum, la fiecare parfum în parte, în caz că v-am vorbit despre el, o să vă inserez pe undeva pe aici, sau dacă v-am făcut unboxing-uri sau ceva de genul, o să vă inserez videoclipurile pe undeva pe aici, pe jos, ca de obicei. Ei bine, Soar al Dahab este, cum să spun eu, un parfum fructat, cremos. Îmi cer scuze o secundă, mai bine decât să vă terorizez tot, să beau o leacă de apă. Bun. Este acel parfum fructat cremos, dar chiar dacă spun fructat cremos, nu știu, nu îl pot duce către zona gurmandă, adică nu mi se pare acel fructat gurmand. Știu că multă lume l-a asociat cu Iara de la Lattafa. Ei bine, pentru mine nu are legătură, adică nu văd nicio legătură între acest parfum, Iara de la Lattafa, Nuha de la Hadlaj sau Nila de la Rabiat Prestige. Nu îl pot asemăna cu acele parfumuri, doar pot spune că oarecum, într-adevăr, în opinia mea, împart aceeași zonă olfactivă, era să spun afectivă, dar nu mai contează, împart aceeași zonă olfactivă, deoarece sunt acele fructate cu fin de tot sub ton tropical. E ceva aici, un fin acord de cocos, da? Ai o fină adiere de cocos, dar din nou nu este acel cocos care mă poate duce cu gândul către o cremă cu factor SPF sau așa mai departe. Ai ceva mandarină cremoasă, dulceagă, dar are și un fin de tot sub ton răcoritor, dacă are sens, dacă mă înțelegeți ceea ce vreau eu să spun aici. Din nou, Soar al Dahab pentru mine este perfect pentru vremea caldă, adică, nu știu, pe mine una și pentru ceea ce prefer eu în parfumuri nu este nimic prea mult, adică nu e ceva care să mă copleșească, să-mi dea dureri de cap sau să nu pot purta sau să deranjeze pe cei din jur. Bun,
Și acum am ajuns la podium. Și anume locurile 3, 2 și 1. Și aici să știți că din nou am câte două. Deci 2 parfumuri pe locul 3, 2 parfumuri pe locul 2, 2 parfumuri pe locul 1, pentru că altfel nu pot. Hai să începem cu locul 3. Și o să încep direct. Bine, sticluța mea nu știu cum a avut parte de un accident, dar nu mai contează. Pe locul 3, primul parfum de pe locul 3 este Nur Oud de la Zimaia și vă spuneam că sticluța mea are un mic accident aici, nu știu ce s-a întâmplat, nu mă întrebați. E bine, Nur Oud sau acel clasic Middle Eastern, dacă doriți, este o reinterpretare pentru Shagaf Oud de la Swiss Arabian sau, cum îi spunea, Doamne, de la Lancôme, Oud Bouquet, dacă zic bine, dacă nu, aia e, îl inserez pe undeva aici, pe aici, doar că de ce l-am ridicat eu pe locul 3? E bine, chiar dacă v-am spus că este acel Middle Eastern clasic, deoarece aveți triada Oud, șofran, trandafir, dar aveți și ceva ciocolată aici, praline cu ciocolată. Ei bine, exact cum v-am spus, fiind acel Middle Eastern tipic, clasic, nu va fi pe placul tuturor, însă eu una ador. Am purtat ani de zile, încă mai am cred că jumătate din sticlă, Shagaf Oud, da? Oud Bouquet de la Lancôme nu l-am avut, doar l-am testat și având Shagaf Oud de la Swiss Arabian, mi s-a părut că n-are sens să pun mâna și pe acel parfum, dar Nur Oud de la Zimaia este, dacă doriți mai pe scurt, acel Shagaf Oud de la Swiss Arabian, mai domolit, aș spune eu, pe partea aceea de șofran și mult mai gurmand față de acela. Nu știu, tot purtând acest parfum și purtând ani de zile Shagaf Oud, am senzația, adică mie tot timpul asta mi s-a părut, cel puțin pe pielea mea, Nur Oud de la Zimaia mi se pare mult mai ciocolatos, dacă doriți. Da? Foarte, foarte fain pentru vreme rece. Nu știu, cred că nu aș întinde mâna către el vara, dar poate într-o seară fac o probă și îl port să vedem cum dă și în vreme mai caldă. Și celălalt parfum de pe locul 3 și my scent of the day, parfumul zilei mele de astăzi, fără nicio altă prezentare, Exquisite. Da? Deci am și backup la el, să rămână Teo din nou. Nu știu, ador acest parfum. Din nou, știu că mai devreme v-am spus faptul că Zahir Gold mi se pare extrem de ușor de purtat. Din nou, pentru mine și pentru gusturile mele, Exquisite de la Zimaia reprezintă același lucru. Dar, s-ar putea ca pentru multe dintre dumneavoastră să fie oarecum prea dulce pentru a-l purta în vremea mai caldă. Pe mine una nu mă deranjează sub nicio formă. Din contră, eu și se vede, da? Îl port primăvara, vara, toamna, iarna, nu am nicio treabă. Nu mă deranjează cu nimic. Pur și simplu, gândiți-vă la câteva fructe dulci peste care pui înghețată cu vanilie. Da? Deci eu aici resimt vanilie, multe fructe dulci și acel celebru deja mosc pufos dulceag. Dar, ca să fac o paralelă, chiar dacă aceste parfumuri nu împart același profil olfactiv, fac o paralelă între ele totuși, pentru că din toată selecția de astăzi, mie una mi se par cele mai versatile, cele mai ușor de plăcut și așa mai departe. Dar chiar dacă spun lucrul acesta, din nou vă repet și în acest videoclip, testați înainte să cumpărați sticla full size. Ce îmi place mie, poate nu vă place dumneavoastră, ce se întâmplă pe pielea mea cu ghilimelele de rigoare, poate nu se întâmplă pe pielea dumneavoastră și așa mai departe. Rămăsesem la paralelă, puneam parfumul jos și uitam. Chiar dacă v-am spus faptul că ambele mi se pare extrem de versatile și de ușor de purtat, moscul din Exquisite mi se pare mult mai domolit față de moscul din Zahir Gold. Da? Nu e ceva la fel de
nu știu, Zahir Gold pe partea cu mosc pufos dulceac. Dacă nu sunteți în zona acestui acord, s-ar putea să vi se pară ușor copleșitor, zic și eu, însă Exquisite este mult mai bine echilibrat dacă doriți. Am văzut pe TikTok și mi-am notat eu aici că multe persoane îl asociază cu Elysium, dacă zic eu bine, Purfam, o să vi-l inserez pe undeva pe aici. Nu l-am testat pe acela, de ce să vin să vă vând gogoși aici, nu l-am testat, habar n-am dacă se aseamănă sau nu și sinceră să fiu, la cât de mult ador acest parfum ca aromă de sine stătătoare, nici nu mă interesează dacă se aseamănă sau nu. Habar n-am. Îmi place enorm de mult. Ce am mai notat eu aici? Un parfum dulce, pufos, dar nu juvenil. Deci nu mi se pare nimic de copiliță în acest parfum. Dar, cum să spun eu, dacă spun că nu mi se pare nimic de copiliță în acest parfum, nu mergeți cu gândul că este foarte matur, old school și așa mai departe. Altă chestie pe care nu v-am spus-o, nu are absolut nimic din zona Middle Eastern. Deci, dacă îl miroși legată la ochi, nu o să spui niciodată, a, da, stai puțin, ăsta e un parfum Middle Eastern. Nu, categoric nu. Ai și o floare de portocal pe undeva pe aici, dar ușor, ușor confiată. Și e genul acela de floare de portocal care pe mine mă duce fiind de tot, atenție, fiind de tot, nu seamănă, da? Mă duce cu gândul fiind de tot către o altă iubire de-a mea de la Afnan și anume Rare Passion. Dar strict vorbind de floarea de portocal de aici. Bun. Minutul 30. Eu speram, nu știu de ce în capul meu, că voi face un videoclip de 20 de minute, dar nu mai contează. Locul 2. Pe locul 2, din nou, am două parfumuri, că de ce nu? Și hai să încep direct cu acesta, că nu am ce să vă spun foarte mult, pentru că vorbim aici despre Inecas Solis sau reinterpretarea Zimaya pentru Iam Pistachio Gelato. Și da, în timp ce toată lumea are o problemă cu ADN-ul lui Bianco Latte, eu am rămas în continuare setată pe reinterpretările lui Iam Pistachio Gelato. Că de ce nu? Exact cum v-am spus, suntem diferiți și avem percepții și gusturi diferite. Ei bine, Inecas Solis este acel Iam Pistachio Gelato mai nati, aș spune eu, și cu ceva mult mai mult cardamom, chestie care pe mine nu face decât să mă bucure. Și, nu știu, pe măsură ce s-a așezat, dacă doriți, parcă m-ar duce un 30-40% cu gândul către Lashes de la French Avenue, însă nu se ridică la nivelul aceluia, da? Știți că acela este numărul 1, preferatul meu în ceea ce înseamnă reinterpretările lui Iam Pistachio Gelato, dar și Inecas Solis totodată, nu știu, e ceva la care nu pot renunța. Parcă este și ușor mai lemnos, hai să zic, poate mă înșel eu, dar ar fi parcă și o fină adiere de cedru aici, dar exact cum v-am spus. Dacă iubiți, venerați, adorați și nu v-ați plictisit ca mine de altfel de Iam Pistachio Gelato, Inecas Solis de la Zimaya din nou. Este o variantă care măcar să o testați ar trebui. Și colegul său de podium, pe locul 2, este nimeni altul decât Infrared Luxe. Că de ce nu? Da. Și lui am dat daună și pentru acesta mai am o sticlă. Și da, în momentul de față chiar am toate reinterpretările pentru Vanilla Powder de la Matière Premier. Dar, da, el este pentru mine pe locul 2. Pentru cacao, iubitoare de vanilie ce sunt, dar din nou, aici avem o altfel de vanilie. Nu este combinația de vanilie și nucă de cocos, însă nu este nimic gurmand. În continuare, e una, cel puțin, pentru mine, în speță, hai să mă rezum strict la Infrared Luxe, deoarece vă voi face și un clip de tip versus cu toate inspirațiile.
nu știu, eu nu-l pot duce în zona gurmandă. Adică pentru mine nu e combinația aceea gurmandă de vanilie și cocos. Este mai degrabă acea vanilie uscată, prăfuită, dacă doriți, combinată din nou cu ceva cocos prăfuit uscat, da? Nu este genul acela de cocos din nou, care te poate duce cu gândul către o loțiune sau către o cremă cu factor SPF și ai ceva Palo Santo aici. Și spun lucrul acesta deoarece, nu știu, parcă atunci când am făcut eu unboxing-ul, nu s-a resimțit, în momentul de față se resimte, da, se resimte izul acela de Palo Santo, dar cum să spun eu, culmea, este un Palo Santo ușor caramelicios, dacă are sens, din nou, cel puțin pe pielea mea, cam asta se întâmplă, da? Nu este Palo Santo acela clasic, dacă doriți. Vine la pachet cu un fin de tot sub ton caramelicios. Este, dacă doriți, o idee mai dulce, ca să vă fac o mică paralelă, în comparație cu varianta Afnan, Supremacy Bouquet, nu, Blooming Bliss, da? Dar, din nou, Doamne, se dezvoltă atât de fain, nu știu, clar merita locul 2, n-aveam cum. Și pe locul 1, din nou, am două parfumuri, pentru că altfel nu se poate. Și haideți să vi le arăt direct la pachet. Da, pentru mine locul 1 în preferințele casei Zimaya îl reprezintă Anhar Dune alături de Anhar Valley. Deci nu pot alege unul singur, cu toate că aceste două parfumuri, chiar dacă fac parte din aceeași gamă, colecție și așa mai departe, sunt arome total diferite. Și hai să încep cu Anhar Dune. Anhar Dune este acea Cheirosa 62, cam 80% l-aș duce, cu, hai să zic, un 20% Devotion de la Dolce & Gabbana. Ai caramel, ai vanilie, ai o fină adiere de lămâie, însă nu este lămâia aceea astringentă și așa mai departe. Este, dacă doriți, mai degrabă o felie de chec sau o felie de, hai să vorbim elevat, fancy, de panetone cu lămâie. Da? Este și cremos, vanilat, nu știu. Și da, l-am turnat la greu pe mine și chiar dacă vin și vă spun că are și ceva caramel, este și vanilat, este și nati și așa mai departe, nu știu, nu mi se pare sufocant, adică nu mi s-ar părea prea mult pentru vară. Nu, pentru mine nu. Și, din nou, Anhar Dune, bine, când ajung la frățiorul său o să vă spun și la acela, este superb ca parfum de sine stătător, dar merge de minune în N și N variante de layering. N și N variante de layering. Te poți juca cu acest parfum, nu știu, poți da oricărui alt parfum, nu știu, l-am combinat chiar cu Devotion, l-am combinat cu reinterpretările pentru Devotion, l-am combinat din nou, hai să dau un exemplu tot de la Zimaya. Uite, cu Ineca Solis, bombiță. Deci bombiță, dacă ți-ai pulverizat Ineca Solis pe o parte a corpului și Anhar Dune pe partea cealaltă, sau cum vrei tu, sau un X, sau în Y, cum preferi tu, demențial. Cu ce m-am mai jucat eu? Cu Exquisite, da? Din nou. Și ce m-a surprins, super bine se îmbină, între ghilimele, cu Infrared Luxe. E altceva, e un alt miros din altă galaxie, la modul că, nu știu, nu va mirosi o a doua persoană la fel ca tine, dacă combini trebișoarele acestea două. Și da, Anhar Valley este și el pe locul 1 și știu că multă lume care mă cunoaște și care mă urmărește de ceva timp aici ridică în momentul de față o sprânceană ete așa și spune: ce-i cu tine, Rojinico, cum să-ți placă ție
un parfum fresh atât de mult. Deci, Doamne Dumnezeule, pur și simplu, nu știu, Doamne, treaba asta, da, eu nu știu, dacă sunteți noi, dacă e pentru prima dată când mă vedeți, eu nu prea sunt acea iubitoare de parfumuri blue, fresh, citrice și așa mai departe. Însă, Anhar Valley e top, da? Deci pur și simplu e top. Proaspăt, acvatic, ozonic, acum de când s-a așezat a devenit ușor mai dulceag, dar din nou nu este nici măcar pe sfert față de frățiorul său, la fel de dulce. Genul acela de parfum extrem de ușor de purtat, adică dacă afară vor fi 40 de grade, nimic nu mă va împiedica sau nu o să stau pe gânduri, băi, stai puțin, afară sunt 40 de grade, e caniculă, oare să mă dau cu Anhar Valley sau nu? Cu siguranță că îl iau și mi-l torn în cap, vorba vine, da? Mi-am notat eu aici că pe cât de simplu este, da? O să sune mai ciudățel ceea ce spun acum. Nu e nimic abstract, nu e nimic multifacetat, nu e absolut nimic care a zgudui pământul sau așa mai departe. Dar pe atât mi se pare de frumos, de unisex, aș putea spune. Adică dacă ești domn și... Dacă ești domn și dacă îți place de la Creed, cum se numea? Silver Mountain Water sau ceva de genul, vi-l inserez pe undeva pe aici în caz că i-am inversat eu numele, pentru că eu mai fac treaba aceasta. Dacă îți place acest parfum de la Creed, testează și Zimaia Anhar Valley. Nu spun că acesta se inspiră din acel parfum, însă oarecum din nou eu una cel puțin le duc în aceeași familie olfactivă, da? Fac parte din aceeași zonă, dacă doriți. Dar nu știu, are și o parte fructată din care cel mai clar culeg acordul de pepene galben. Nu vă gândiți acum că are un pepene galben extrem de natural sau de realist redat. Dar undeva prin fundal, da, e ceva care te duce cu gândul către un pepene galben. Și la fel ca frățiorul sau suriorul său Anhar Dune, merge cu ghilimele că n-are picioare, ca parfum de sine stătător, însă te poți juca cu el în N și N variante de layering. Nu știu, trebișoarele acestea două, pentru mine una cel puțin, sunt absolut indispensabile din tot ceea ce înseamnă Casa Zimaia. Bun. Minutul 42. Și până închei videoclipul, iar ajung în minutul 45. Iar am vorbit cât o repriză de fotbal, dar nu mai contează. Dacă ați rămas cu mine până în momentul de față, să rămână mult. Dacă nu v-ați abonat, v-aș mulțumi dacă ați face-o, este total gratuit. Și exact cum v-am spus, dacă le aveți, dacă le-ați testat, dacă parfumurile despre care v-am vorbit astăzi fac parte din preferatele dumneavoastră, nu știu, lăsați-mi și mie, vă rog frumos, în secțiunea comentarii cum se dezvoltă pe dumneavoastră, ce experiențe aveți cu ele și, exact cum v-am spus de la bun început, mi-ar face plăcere să văd top 5 Zimaia sau top 10, dacă aveți răbdare, în secțiunea comentarii. Linkuri pentru ele nu o să vă las, le găsiți la un simplu search pe Google, indiferent de țară și așa mai departe. Unele sunt cumpărate din bănuții mei, altele au fost primite de la apropiați, prieteni, familie și așa mai departe. Bun, vă voi lăsa totuși în bara de descrieri link către grupul meu de Facebook Frag Family, contul meu de Instagram și nu în ultimul rând contul meu de TikTok. Vă mulțumesc din suflet. Azi ce e? Astăzi am spus că e marți. Nu mai știu ce zi e azi, nu mai contează. Da, azi e marți. Vedem dacă mai reușesc mâine să trag un video, dacă nu, ca să nu rămână și săptămâna aceasta cu un singur videoclip, dar vedem, pentru că săptămâna aceasta este mini-vacanța de 1 mai și pentru că duminică 4 mai eu am treabă. Mă duc să dau cu ea de pământ, cu ștampila. Bun, vă mulțumesc, vă îmbrățișez cu mare drag,
Vă pup tare, tare și până data viitoare vă doresc din suflet zile minunate și mega, mega parfumate. V-am pupat! زبان من شرف آمد.